Având cunoștință despre conținutul proiectelor de hotărâre ce vor fi propuse de către executivul municipalității ca material de studiu și aprobare consilierilor locali, președintele organizației municipale a PNL Giurgiu, Florian Nicolae, recomandă întregii echipe de conducere de la nivel local să gestioneze foarte atent cheltuirea banului public. Astfel, din perspectiva organizării zilelor orașului Giurgiu și a manifestărilor ce însoțesc acest eveniment, Florian Nicolae recomandă de asemenea să se țină cont de faptul că perioada în care se vor organiza aceste spectacole se suprapune peste una de post și rugăciune, premergătoarea sărbătorii pascale, învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Preocupat în egală măsură atât de reușita manifestărilor dedicate orașului, dar și de liniștea și siguranța cetățenilor pe timpul acestora, mai ales că perioada corespunde cu o mare sărbătoare creștină, Paștele, Florian Nicolae propune organizatorilor să se țină cont și de nivelul de sunet și zgomot produse în timpul reprezentațiilor organizate în aer liber, asigurând astfel liniștea locuitorilor din zonă. Faptul că Primăria Municipiului Giurgiu propune Consiliul Local al Municipiului Giurgiu o mulțime de acțiuni prelejuite de ziua orașului, 23 aprilie. Acțiuni care, bineînțeles, suportă o mulțime de cheltuieli. Aș vrea să rog autoritatea locală să privească cu mai multă atenție data când cad zilele orașului, mai ales că intrăm într-o perioadă de post, o perioadă de rugăciune, iar între 23 aprilie și 1 mai, când este Sfintele Paști, și într-adevăr avem și o sărbătoare extraordinară de 1 mai, o sărbătoare pe care o așteaptă toți giurgiuvenii, trebuie să țină cont de nivelul de zgomot în cadrul municipiului Giurgiu, la ca manifestările pe care dorește domnia sa să le extindă pe perioada de o săptămână, să fie atent la cheltuirea banului public, pentru că este foarte important să privim cu atenție aceste sume, aceste fonduri financiare destul de restrânse la nivelul municipiului Giurgiu și să fim atenți cum le cheltuim. Mai multe amănunte despre subiectele ce au fost abordate de către cei doi copreședinți ai PNL Giurgiu, dar și de către președintele organizației municipale în cadrul conferinței de presă susținută vineri, vor fi prezentate în ediția specială difuzată după programul de știri.